Bine v-am găsit, stimați telespectatori, la Tableta de Sănătate. Diabetul zaharat este una dintre cele mai răspândite boli cronice netransmisibile și cea mai frecventă boală endocrină. Potrivit ultimelor statistici, la nivel mondial, aproximativ 400 de milioane de persoane trăiesc cu diabet zaharat de tip 2. Prin complicațiile sale, diabetul zaharat este principala cauză a orbirii, amputațiilor și a insuficienței renale. Prevalența diabetului este în continuă creștere, iar Organizația Mondială a Sănătății estimează că până în 2030 numărul deceselor cauzate de complicațiile diabetului se va dubla. În esență, diabetul zaharat este o boală în care organismul nu produce destulă insulină sau nu o folosește eficient. Medicii au demonstrat că diabetul nu este o afecțiune exclusiv ereditară. Kilogramele acumulate din cauza unei alimentații nesănătoase pot contribui la instalarea bolii. Dacă moștenirea genetică a rămas aceeași timp de câteva milioane de ani, modul de hrănire, dar și stilul nostru de viață s-a schimbat radical în ultimele decenii. A mânca este o necesitate, este și o plăcere, trebuie să recunoaștem. Dar e bine să știm ce, cât și cum mâncăm pentru ca lucrul acesta să nu se întoarcă împotriva noastră. De aceea, adoptarea unei diete echilibrate, menținerea greutății în limite normale și practicarea zilnică a exercițiilor fizice ajută inclusiv persoanele deja diagnosticate cu diabet zaharat în controlul valorilor glicemiei și în evitarea complicațiilor severe asociate cu această boală. Dar mai multe despre toate acestea vom afla astăzi de la invitații noștri. Este vorba despre doamna Maria Angela Mesaroș, președinta Federației Asociațiilor Diabeticilor din România, și domnul Daniel Cosma, medic specialist diabet, nutriție și boli metabolice. Ambii sunt alături de noi prin Skype. Le spun bună seara! Bună seara! Bună seara dumneavoastră și telespectatorilor care ne urmăresc! Și vă mulțumesc amândurora pentru că, iată, sunteți în direct cu noi, sunteți alături de telespectatorii noștri pentru a le oferi informații din experiența dumneavoastră profesională și chiar de viață, dacă ne referim la doamna Maria Angela Mesaroș. Spuneam la început că peste 400 de milioane de persoane trăiesc cu diabet la nivel mondial. Care este, doamna Mesaroș, situația în România? Cam câți sunt pacienți diagnosticați și câți trăiesc cu această boală fără să știe că o au? Deocamdată statisticile arată că ar fi undeva la 823-830 de mii de persoane cu diabet. Dar conform studiilor efectuate, considerăm că sunt undeva peste 1.800.000 de persoane cu diabet diagnosticate. Inclusiv Uniunea Europeană în 2015 spunea că în România sunt în jur de 1.500.000 de persoane cu diabet. Din totalul acestui număr de persoane cu diabet, 10% reprezintă persoanele adulte cu diabet tip 2, în special. Numărul copiilor este undeva la în jur de 4.000 de copii cu diabet, iar numărul persoanelor adulte cu tip 1 și tratament insulino-necesitant este undeva la 238.000 de persoane. Iar așa de-a lungul anilor, pentru că bănuiesc că sunteți de mult în această federație, ce ați constatat? Crește numărul de la un an la altul al persoanelor diagnosticate cu diabet? Da, în primul rând aș vrea să spun că nu sunt de foarte, chiar așa de mulți ani în federație, pentru că am pornit la drum cu Fundația Speranța Diabeticilor în 1999, iar din 2001, înainte de înființarea Federației Române de Diabet, Bol de Nutriție, Bol Metabolice, Fundația a realizat un proiect în care anual au fost desfășurate conferințe, weekend, webinarii, seminarii care durau câte 3 zile și la care participau asociațiile existente în țară la acea dată. Proiect care a fost dus până în 2013. Da, numărul persoanelor cu diabet în fiecare an este în creștere, atât la copii cât și la tineri și la adulți. De aceea este important să facem aceste emisiuni prin care specialiști să atragă atenția asupra stilului de viață care ar putea să ne ajute să prevenim această afecțiune, că până la urmă, iată, este o boală a civilizației. Ea se întâlnește mult mai frecvent în țările dezvoltate și mai puțin în țările nedezvoltate. Dar există mai multe tipuri de diabet. Am să mă îndrept acum către domnul doctor Daniel Cosma și am să-l rog să ne adresăm cu, să vorbim
vorbim mai ales despre diabetul de tip 1 și despre cel de tip 2, care este preponderent. Am înțeles că 90-95% dintre pacienții cu diabet au această formă de tip 2. Dar să ne spuneți dumneavoastră pe scurt despre fiecare ce ar trebui să știm și care este diferența dintre aceste două forme. În primul rând, dacă ar fi să vorbim despre ultimul studiu, am vorbit despre 6 tipuri de diabet, conform unei clasificări date de către țările scandinave, însă, în mod clar, clasic, noi vorbim despre 4 mari tipuri de diabet. Vorbim despre diabetul de tip 1, cel care este tratat de la început cu insulină și care de obicei apare la persoanele tinere cu vârsta până în 30 de ani. Este un diabet care se instalează brusc în decurs de câteva luni de zile, se caracterizează prin glicemii foarte mari, deci la diagnostic. Aceste persoane au glicemii de peste 250, 300, 400. Unele dintre acești tineri și copii ajung la spital direct în comă, astfel încât reprezintă o adevărată urgență, iar pentru diabetul zaharat de tip 1, singurul tratament disponibil la ora actuală este insulinoterapia prin injecții sau prin utilizarea pompei de insulină. Când vorbim despre diabetul de tip 2, este cel caracteristic persoanelor adulte sau vârstnice, descris undeva peste vârsta de 35 de ani. Majoritatea acestor persoane sunt persoane cu probleme de greutate, persoane supraponderale sau obeze, și vreau să atrag atenția că nu trebuie să avem o greutate foarte mare. Cum spunea un pacient de-al meu, o persoană cu diabet de care am grijă, nu trebuie să fii foarte grasă, nu ai loc pe ușă. Este suficient să ai un nivel mai mare al grăsimii de la nivelul burții, deci acea circumferință abdominală, care este un factor de risc nu doar pentru diabet zaharat, dar și pentru probleme cardiovasculare, cum ar fi infarctul miocardic și accidentul vascular cerebral. A treia categorie, să spunem, de diabet este diabetul gestațional, care încadrează toate modificările de glicemie, creșterile de glicemie, care apar în perioada sarcinii. De aceea este deosebit de important și toți ginecologii recomandă efectuarea unui test de toleranță la glucoză la toate gravidele în săptămâna 24-28 de gestație. Iar ultimul tip de diabet zaharat este diabetul zaharat, așa numit secundar, care apare după anumite probleme de sănătate, cum ar fi probleme de tiroidă, hipotiroidism la persoane care înainte au fost diagnosticate cu sindrom de ovar polichistic, la persoane cu diferite probleme de sănătate, de exemplu cu cancer de pancreas sau după pancreatite sau după afecțiuni hepatice, ciroză hepatică, de exemplu. Acesta din urmă, cât de frecvent este diabetul zaharat secundar? Nu știu să vă spun cifre exacte, pentru că de obicei acest diabet zaharat secundar este, îl băgăm în categoria diabetului de tip 2. Am înțeles. Nu avem date foarte clare. De obicei, majoritatea acestor persoane sunt tratate la fel ca și persoanele cu diabet zaharat de tip 2, inițial prin acea optimizare a stilului de viață, dietă, activitate fizică. Și o să vorbim pe parcursul și ulterior emisiunii despre tratament. Exact, dar ideea este că fiecare s-a constatat că în ultimii ani, cum a spus și doamna Mesaroș, foarte multe cazuri de diabet zaharat se înregistrează. Există o creștere și a diabetului de tip 1, cel întâlnit la copii și adolescenți, acel diabet autoimun, dar întâlnim din ce în ce mai multe cazuri de diabet de tip 2 la vârstă mai tânără, sub acel prag de 35-30 de ani. Eu personal, în cazuistica pe care o am, cel mai tânăr caz de diabet de tip 2 este la vârstă de 28 de ani la un domn cu probleme de greutate. Am înțeles. Haideți să încercăm să ne referim
la diabetul zaharat de tip 1 și la ce se cunoaște despre cauzele care pot duce la apariția acestui tip de diabet, care este rolul factorului genetic? Dacă vorbim despre diabetul de tip 1, factorul genetic nu este atât de predominant ca și în diabetul de tip 2. De exemplu, dacă într-o familie mama are diabet de tip 1, riscul ca și copilul să dezvolte diabet de tip 1 este de aproximativ 1-3%. Dacă tatăl are diabet de tip 1, riscul este undeva mai mare, 6-9%. Dacă ambii părinți au diabet de tip 1, riscul este undeva între 20-30%. Aici, din punct de vedere al acestor factori care pot să declanșeze de tip 1, sunt citate mai multe ipoteze. Un consum mai mare de cafea, cafeină al mamei în timpul sarcinii, un consum mai mare de proteine, un deficit de vitamină D în timpul sarcinii. Sunt anumite zone în care solul este infestat cu o anumită bacterie, care aceasta atacă cartoful și sfecla, iar prin consumul acesteia se distrug celulele care fac insulină de la nivelul pancreasului. De asemenea, există unele substanțe de tip pesticid, vacorul, de exemplu, care poate să ducă la apariția diabetului de tip 1. Sunt citate și anumite infecții, de exemplu infecția cu virusul rubeolic la mamă. De aceea este foarte important și toți ginecologii recomandă efectuarea acelor teste pentru acele boli eruptive la gravide înainte de a încerca să se obțină o sarcină, iar în cazul în care nu există anticorp, se recomandă ca gravida să fie vaccinată. Deci haideți să discutăm despre diabetul zaharat de tip 1 și cu doamna Maria Angela Mesaroș, pentru că dânsa a fost depistată cu această afecțiune când avea 10 ani. Doamna Mesaroș, la dumneavoastră în familie aveau părinții un astfel de diabet de tip 1? Nu, în anii 1969, când după câteva luni, 2-3 luni, s-a descoperit că de fapt eram cu diabet, nu cu alte probleme medicale, au fost testați bunicii, părinții, toată lumea și nu a avut nimeni diabet de nicio culoare. Deci așa cum spunea domnul doctor Cosma, factorul genetic în transmiterea diabetului de tip 1 nu este atât de la mine nu ridicat. A fost. Da. Deci la mine nu a fost. Și cum și-au dat seama? Nu aveam de unde să știm, dar... Cum și-au dat seama părinții că aveți o problemă? Ce simptome aveați atunci când aveați 10 ani? Păi undeva prin vară am început să consum foarte multe lichide, să mănânc foarte mult, să văr, să urinez frecvent. Am început totuși școala, pentru că era septembrie deja, iar după 2 săptămâni a fost chemată mama la școală să-i se spună că eu dorm la ore, deci probabil glicemia mea era foarte mare și atunci am necesitat internare în spital. Bine, inițial era că am meningită, am fost ținută vreo lună și ceva în spital la Turda și mergeam din ce în ce mai rău, la care bunicul, Dumnezeu să-l ierte, a venit și a spus la mamei mele că să-și ia fata și să o ducă la Cluj, să nu mai lase la Turda, pentru că moare în spital. Ajungând la Cluj, s-a depistat că aveam o glicemie foarte mare și așa am dobândit diabet. Și așa ați aflat că aveați această boală. Cum s-a schimbat viața dumneavoastră? Cu siguranță s-a schimbat din acel moment și dacă pe parcursul trecerii anilor v-ați obișnuit cu această afecțiune, astfel încât să nu mai devină, eu știu, o corvoadă anumite proceduri pe care trebuie să le faceți. A fost foarte greu. De-abia undeva după 20 de ani am început să revin cumva cu picioarele pe pământ și să spun am o viață, trebuie să mă lupt pentru ea. Pentru că atunci erau foarte multe interdicții, nu mai puteam pleca de acasă nicăieri, pentru că eram cu seringile care trebuiau fierte, trebuiau făcute la ore exacte, în fine. Deci am avut foarte multe restricții, foarte multe nu-uri în față. Restricții la alimente? La tot.
La alimente, la sport, inclusiv aveam scutire medicale la sport, ce mie îmi plăcea foarte mult să-l fac. Și chiar am complotat cu profesorul de sport și mă lăsa să fac fără să știe nimeni că eu fac sport. Dar undeva pe la 18 ani, după ce am făcut o super comă de hiperglicemie, după evenimentul aniversar, am ajuns la 1000 în Cluj. După 3 zile am reușit să-mi revin. Iar la externare, conferențiara de atunci, Dumnezeu să o ierte, i-a spus mamei mele să mă lase să mănânc tot ce vreau, cum vreau, doar atenție la cantitate. Iar de atunci a început să se schimbe puțin viața mea. Deci abordarea diabetului zaharat de tip 1 s-a schimbat, iată, de-a lungul anilor. Fantastic, mai ales în anii aceștia, ultimii 20 și de-a. O să ne spună domnul doctor care sunt noutățile în tratamentul acestui diabet, dar haideți să ne întoarcem la dânsul și să vedem despre diabetul zaharat de tip 2 și mai ales care sunt semnele unui prediabet, astfel încât oamenii să recunoască aceste simptome. Da, dacă ar fi să facem o comparație cu diabetul zaharat de tip 1 și să vorbim despre moștenirea genetică, ceea ce venim din familie, da, trebuie să știm că dacă unul dintre părinți are diabet zaharat de tip 2, riscul ca și copiii să dezvolte această boală este undeva în jur de 39%. Dacă ambii părinți au diabet zaharat de tip 2, riscul este de 59-60%. Deci moștenirea genetică cântărește foarte mult în diabetul zaharat de tip 2. Bineînțeles, niciodată o persoană, chiar dacă are foarte multe rude cu diabet zaharat de tip 2, dacă are un stil de viață sănătos, o dietă adecvată și un program de activitate fizică zilnică sau constantă, niciodată nu va dezvolta diabet zaharat de tip 2. Când vorbim despre prediabet, vorbim despre o situație în care nivelul glicemiilor este mai mare decât cel normal, însă nu atinge acel prag de diagnostic al diabetului zaharat de tip 2. Adică nu depășește ce valoare glicemia? Pentru diagnosticul diabetului zaharat de tip 2 este nevoie ca glicemia de dimineață, înainte de a mânca, să fie în 2 zile diferite și vorbim despre glicemii luate din sângele din venă, să fie mai mari sau egale cu 126 mg pe decilitru. În prediabet ne învârtim undeva între 110-126. Însă, Asociația Americană de Diabet, pentru că acolo este o populație mai heterogenă, sunt și populație de origine africană, de origine sud-americană, asiatică, orice glicemie dimineața înainte de a mânca din venă peste 100 de miligrame pe decilitru trebuie investigată suplimentar, pentru că este posibil să existe un diabet zaharat chiar de la acea valoare. Domnule doctor, aceste valori sunt influențate de ceea ce mâncăm cu o seară înainte? Bineînțeles, de aceea se recomandă ca atunci când realizăm aceste glicemii, alimentația noastră să fie o alimentație normală. Este foarte important ca persoanele să nu se ducă la analize și să se apuce să nu mănânce câteva zile înainte pentru a le ieși o valoare glicemică bună, pentru că ne păcălim diagnosticul până la urmă și noi oricum ne dăm seama dacă este vorba despre un prediabet sau un diabet zaharat, pentru că vom solicita investigații suplimentare, cum ar fi acea hemoglobină glicată, care este o analiză și care ne arată media glicemiilor pe ultimile 3 luni, iar dacă acea valoare este 6,5 sau peste 6,5, ne atestă diagnosticul de diabet zaharat. Dacă acea hemoglobină glicată are o valoare între 5,7% și 6,4%, ne spune că persoana respectivă se află într-o stare de prediabet, cum îi spunem noi. Termenii sunt un pic mai complicați, dar nu are rost pentru toate persoanele care ne urmăresc. Asta trebuie să știe: o hemoglobină glicată între 5,7-6,4 sau glicemie din venă dimineața înainte de a mânca între 110-126 înseamnă
prediabet. De asemenea, mai există testul de toleranță la glucoză, în care persoana merge la laborator, se recoltează o glicemie din venă, persoana respectivă după această recoltare va bea 75 de grame de glucoză pulbere pe care o dizolvăm în 250 ml de apă în decurs de 3-5 minute, va sta acolo în incinta laboratorului, nu are voie să meargă, nu are voie să fumeze și după 2 ore îi se va lua o altă glicemie, iar dacă acea glicemie este are valoarea de 200 sau peste 200, din nou ne spune că persoana respectivă are diabet zaharat. Dacă acea valoare este între 140-199, persoana respectivă are prediabet. Am înțeles. Și printre factorii de risc pentru diabetul zaharat de tip 2, ne pomeneați și despre grăsimea abdominală. Acel strat de grăsime care se pune în special pe abdomen. Și aici, de asemenea, am avea o măsurătoare care ar putea să ne indice dacă suntem în limite normale sau nu. Care sunt aceste valori pentru bărbați și pentru femei? Și apoi, ce este indicele de masă corporală? Dacă ne ajută și el în vreun fel pentru a vedea unde ne situăm și dacă suntem predispuși la prima fază a prediabetului. Bineînțeles, acel indice de masă corporală pe care este prescurtat IMC, de la indice de masă corporală, este un raport în care greutatea o împărțim de două ori la înălțime. În mod normal, o persoană normoponderală, deci cu o greutate normală, are un indice de masă corporală care se situează între 18,5 și 24,99. Dacă acel indice de masă corporală este situat între 25 și 29,99, persoana respectivă este încadrată în categoria de supraponderală. Dacă acel indice de masă corporală este între 30 și 34,9, vorbim despre obezitate de grad 1. Dacă indicele este între 35 și 39,99, vorbim despre obezitate de gradul 2, iar orice indice de masă corporală cu valoarea de 40 sau peste 40 este un indicator al obezității de gradul 3 sau acea obezitate morbidă. Sigur că în cazul obezității persoanele cred că își pot da seama și cu ochiul liber, nu e nevoie să-și calculeze acest indice de masă corporală. Acesta este important acolo când vorbim de supraponderali, care avem impresia că totuși greutatea este ok, dar indicele spune altceva. Dați-mi voie să... Indicele de masă corporală este mai mare, cu atât persoana respectivă se află la un risc mai mare de a face prediabet și ulterior diabet zaharat de tip 2. Haideți să spunem și circumferința abdominală maximă permisă la bărbați și apoi la femei. Undeva se vorbește, se vorbea undeva de o circumferință abdominală peste, deci la femei ar trebui să fie până în 89, la bărbați acea circumferință abdominală să nu depășească 102 centimetri. Deci acestea ar fi limitele. Am înțeles, mai... deci 89 la femei, 102 la bărbați. Da, cel mult 102, cel dar mult. Mai nou să știți că societățile de specialitate recomandă niște valori mai mici, undeva chiar în jur de 84, mai nou sunt articole și la bărbați undeva chiar mai jos, 98, chiar 94. Așa preventiv, ca să nu ajungem la acele kilograme mult prea multe. Dați-mi voie să-i anunț pe telespectatorii noștri că din acest moment pot și ei interveni în cadrul emisiunii noastre sunând la numărul de telefon 0264-420-135 pentru a adresa întrebări invitațiilor noștri. Discutăm astăzi despre diabetul zaharat de tip 1 și cel de tip 2. Mă întorc acum din nou către doamna Maria Angela Mesaroș, pentru că, așa cum vă spuneam, dânsa este președinta Federației Asociațiilor Pacienților cu Diabet și domnia sa are diabet zaharat de tip 1 și chiar și-a pus în pagină multe dintre trăirile dânsei într-o carte. Care au fost, de la ce a pornit ideea aceasta de a scrie o carte cu experiența dumneavoastră vis-a-vis de diabetul zaharat de tip 1?
După experiența trăită de mine și de familia mea în perioada anilor 74-78, am hotărât să înființez Fundația Speranța Diabeticilor, ca nimeni să nu mai treacă prin ceea ce a trecut atât eu cât și familia, pentru că și soțul meu este cu diabet tip 1 și el face acum luna ce vine 50 de ani de diabet. În momentul în care am înființat fundația, am început să organizăm acele întâlniri ca să informăm asociațiile, să informăm persoanele cu diabet despre problemele lor, să discutăm împreună, să găsim soluții, să propunem. Undeva în 2008, pentru prima dată, au venit la întâlnirile anuale ale fundației Asociația Sweetland Constanța, doamna Liliana Moldovean și Rodica Simionescu, care au rămas foarte impresionate de povestea mea. Și m-au întrebat, zice, dar nu vrei să scrii o carte? Zic, cred că în urmă cu ceva ani am început într-o agendă din aceea mare și am reușit să scriu câteva rânduri și atât. De atunci încolo nu am mai putut scrie. Și mi-a propus soluția să facem să înregistrăm poveștile. Și din cele mai importante au fost trecute în cartea Surâsul Dulce al Mariei, care în 2010, cu ajutorul sponsorilor din România, din zona Pharma, a fost distribuit în peste 3500 de exemplare copiilor cu diabet, familiilor acestora, cât și tinerilor cu diabet. Și ce povestiți în această carte? Experiențele dumneavoastră, eu știu poate unele situații limită și cum ați ieșit din ele? Da, păi de exemplu, ce situație limită am întâlnit? Am rămas însărcinată în 80, unde toți doctorii erau pe mine că trebuie să fac avort, nu am vrut să fac avort. Îmi spuneau, vei face copil cu malformații, părinții, familia, toată lumea spunea, fă avort, fă avort, nu se poate. Și nu am făcut avort. Prima sarcină, la câteva zile, a decedat copilul din motive, alte motive, pentru că a fost bine mersi după cezariană. Dar în 85 am rămas din nou însărcinată, la fel, aceleași povești și aceleași. Și am zis nu. Iar în ziua de astăzi, fiica mea zilele trecute a făcut 36 de ani, sunt bunică, am o nepoțică și un nepoțel. Ne bucurăm de sănătate, de familie, de fericire, pentru că în viață trebuie să știi să îți pui speranța și în Dumnezeu, nu doar în doctorii cu care discuți și pe care e aproape de tine, și să crezi că poți să realizezi că de tine depinde să faci ce-ți propui. Deci v-ați dorit foarte mult un copil. Da. Iată, ați încercat și a doua oară. Pot să vă întreb dacă fiica dumneavoastră a moștenit acest diabet zaharat de tip 1? Deocamdată nu. Să sperăm că nu vor fi probleme. Iar chiar dacă, Doamne ferește, vor apărea în ziua de astăzi, în condițiile în care există atâtea device-uri și atâtea noutăți cu privire la diabet, nu cred că ar mai fi acea problemă cum eram noi. Dar oricum spunea domnul doctor Daniel Cosma că acest diabet zaharat de tip 1 apare în copilărie. Prin urmare, ce spuneți domnul doctor? Dacă până la 36 de ani fiica doamnei nu are acest diabet zaharat de tip 1, mai există șanse să apară? Din păcate mai există șanse să apară, însă șansele sunt din ce în ce mai mici odată cu trecerea anilor. Însă există. Vreau să vă spun că noi am avut un caz pe vremea când eram rezident în centrul de diabet din Cluj, un caz de diabet zaharat de tip 1 la 87 de ani. Trebuie să menționez că persoana respectivă, bătrânica respectivă, fusese diagnosticată cu 10 ani înainte cu altă boală autoimună și anume o tiroidită Hashimoto. Deci se poate, în medicină orice este posibil, dar nu este ca la matematică 1 și cu 1 fac 2, însă odată cu trecerea vârstei, riscul este din ce în ce mai mic. Și așa cum spunea doamna Mesaroș, tratamentele au evoluat foarte mult și haideți să vedem cum se tratează astăzi diabetul zaharat de tip 1. În primul rând, ne dorim foarte mult ca
Ne dorim foarte mult să prindem aceste cazuri de diabet zaharat de tip 1 cât mai repede, dacă este posibil chiar la debutul acestora, astfel să nu ajungem cum a ajuns doamna Maria în comă sau cu glicemii foarte mari de 600-700 sau chiar și 1000 de miligrame pe decilitru. Trebuie să fim foarte atenți la semnele de debut, când copilul sau tânărul scade în greutate, cum a spus doamna Maria, bea foarte multe lichide, foarte multă apă, urinează foarte des și se trezește de foarte multe ori în timpul nopții. Sunt persoane care ne spun că se trezesc din jumătate în jumătate de oră sau din oră în oră noaptea ca să urineze. Pot să apară acea senzație de slăbiciune. Copilul devine apatic, nu mai are energie, devine somnolent, îi scad performanțele la școală și de foarte multe ori, cum a spus doamna Maria, de acolo poate să vină un semnal de alarmă când educatorul, învățătorul, profesorii observă că nu mai este atent la ore, că nu se mai poate concentra. De asemenea, aceste persoane scad foarte mult în greutate, chiar câteva zeci de kilograme, și de foarte multe ori apar și tulburări de vedere, de obicei vedere încețoșată. Bineînțeles că imediat trebuie să se ajungă la într-un serviciu de urgență, în special dacă vorbim de copii, pentru că copilul se deshidratează foarte repede și deshidratarea este foarte gravă la copil, poate să ducă chiar la deces. În prima fază, persoana respectivă, copilul, adultul, tânărul este hidratată puternic, pentru că este vorbim despre deshidratare, și primește insulină în conformitate cu nivelul glicemiei. De asemenea, trebuie să corectăm tot felul de tulburări, pot să apară probleme cu potasiul. După ce pacientul este stabilizat, trecem pe tratamentul cu injecții multiple cu insulină, de obicei 4 injecții de insulină, o insulină bazală seara, la copii se poate și dimineața, deci vorbim 4 sau 5 injecții și câte o injecție de insulină la fiecare masă, înainte de micul dejun, de prânz și cină, însă aceste injecții, numărul acestora pot să crească în funcție de glicemia. Dacă, să spunem, la un tânăr este la un examen sau trece printr-un eveniment stresat și glicemia crește, bineînțeles că nu trebuie să o lase așa, ci trebuie să-și administreze insulină rapidă. Deci, apropo de această administrare a insulinei, de care sunt dependenți cei care au diabet zaharat de tip 1, există în aceste situații riscul unei crize de hipoglicemie. Și am să o întreb pe doamna Mesaroș dacă i s-a întâmplat vreodată o astfel de criză și din ce cauză și ce simptome a avut. Da, din păcate de aici a plecat și povestea înființării Fundației Speranța Diabeticilor. Am avut foarte multe crize de hipoglicemie la schimbarea tratamentului de pe insulină animală pe insulină umană. Pentru că atunci nu am beneficiat de penul respectiv de insulină, am spus medicului, ok, o să-mi fac rost de seringi de unică folosință. Și cum era după Revoluție, am început să căutăm seringi de unică folosință. Iar nu am primit informația, vezi că trebuie să ai seringă de 100 de unități pe mililitru, nu de 40 de unități pe mililitru. Și de acolo a început calvarul. Nopții cu hipoglicemii pe stradă, eram cam cu jumătatea de kilogram de zahăr după mine, în geantă. Deci, practic, vă introduceați prea multă insulină. De trei ori cantitatea necesară de insulină. Tot scădeam din unități, dar cu teamă, una, două, trei, nu puteam să scad foarte multe, nu știam, teste nu aveam. Deci, testele undeva, de-abia prin 2002 am reușit să ajungem la teste vizuale, care un test îl tăiam în patru ca să putem să vedem cu aproximație care este glicemia, nivelul glicemiei noastre. Deci de acolo a pornit. Așa am ajuns să fiu pensionată de boală, pentru că am început să fiu umflată peste tot, mai puteam să lucrez mâini, față, deci nu mai, o poveste foarte. Și într-un final am ajuns la Spitalul Medical 2 în Cluj, Napoca, pentru că și copilul mi era mic, nu puteam să-l las doar pe soțul cu el și tot am tărăgănat. Iar când am ajuns după 2 zile, a venit medicul la mine în salon și m-a întrebat, ia, arată-mi tu cu ce-ți faci insulina. Și am scos normal seringa de 40 de unități cu flacoanele de insulină.
le-a aruncat de la etajul 2 pe geam și a spus, păi tu vrei să te omori? Și am zis, cum să-mi doresc să mă omor când eu mi-am dorit un copil? Vreau să-l cresc, să trăiesc. Deci de acolo a pornit și lupta mea pentru informația persoanelor cu diabet, pentru a avea dreptul la informare corectă, pentru a hotărâ ce și cum trebuie să facă cu viața lor. Cum vă administrați în prezent tratamentul cu insulină, astfel încât să nu mai ajungeți în astfel de crize de hipoglicemie, adică să vă scadă prea mult glicemia? Ei, am mai făcut acum, după ce am făcut vaccinul, prima doză și a doua doză, au început să crească glicemiile. Mi-am făcut corecția considerată de mine și am avut câteva reprize de hipoglicemie după aceste episoade. Dar, în general, glicemia încercăm să o menținem la valori cât mai normale. O testăm și eu cel puțin de ani de zile, fac cam la 2 ore testul de glicemie să văd unde merge. De două ori pe zi vă testați glicemia? Din două în două ore. Din două în două ore? Da. Iar degetele mele sunt ok, nu au nicio problemă de bătătură, de nimic. Pentru că vă faceți cu acel aparat, da, și picătura de sânge din deget. Exact. Am să mă îndrept către domnul doctor și am să-l rog pe dânsul să ne spună mai multe despre această corelație între insulina administrată, ceea ce mănâncă un pacient cu diabet zaharat de tip 1 și mai ales ce activități face. Pentru că, iată, spunea doamna Mesaroș că ea încerca să-și regleze această administrare a insulinei în funcție de ceea ce mănâncă. Există o formulă? Da, în diabetul zaharat de tip 1, de obicei încă de la diagnosticul copilului tânărului, în spital se calculează ceea ce noi numim un factor de sensibilitate, adică stabilim o unitate de insulină rapidă, cea care se folosește la mese sau pentru corecții, corespunde unui anumit număr de hidrați de carbon. Pentru că în diabetul zaharat noi trebuie să dăm acea insulină pentru a acoperi carbohidrații sau glucidele pe care persoana respectivă le mănâncă. Și sunt diferite formule, fiecare, nu există o corespondență pentru fiecare persoană. Sunt unele persoane care o unitate de insulină corespund la 10 grame de hidrați de carbon. Ar fi corespunzător la 20 de grame de pâine, de exemplu. Sunt persoane care au o unitate la 7 grame de hidrați de carbon. Sunt persoane care acest calcul este diferit pe mese. De obicei dimineața, deoarece organismul este mai rezistent la acțiunea insulinei, există un raport mai strâns, de exemplu o unitate de insulină la fiecare 5 grame de hidrați de carbon, la prânz. Am înțeles. Deci în funcție de pacient, fiecare trebuie să-și cunoască organismul și desigur în funcție de recomandările medicului. Sună destul de complicat, ar trebui să-și și cântărească sau să-și cunoască ochiometric cantitatea de carbohidrați pe care o consumă, astfel încât să știe cam câte unități de insulină să-și administreze. Dar am mai spus un lucru interesant, doamna Mesaroș, faptul că după vaccin glicemiile au fost mai mari. Din ce cauză? Vreau să vă spun că nu există o regulă. Din practica noastră, eu lucrez într-un spital suport COVID, am avut foarte multe persoane cu diabet zaharat și COVID în îngrijire, în special din luna octombrie și până după Paști. Sunt persoane care după vaccin au afirmat că au avut glicemii un pic mai mari, însă nu foarte ridicate, undeva până în 200-250, da? Însă au fost și persoane care au spus că după vaccin au avut glicemii mai mici. Deci nu este o regulă, cred că totul depinde de reacția fiecărui corp la vaccin. Am înțeles. Dacă în cazul diabetului zaharat de tip 1 tratamentul este în principal cu insulină și va trebui toată viața să-l aplice, dar așa cum spunea doamna, au apărut tot felul de device-uri și nu aș vrea să trecem peste ele, vorbiți-ne puțin despre pompa de insulină, despre, eu știu, acei plasturi cu senzor care de asemenea ajută pacientul. Domnule doctor. În primul rând,
În acest moment, pe lângă stilourile clasice de administrare a insulinei, avem pentru copii stilouri care sunt foarte sensibile, funcționează din 0,5 în 0,5 unități, astfel încât permit să dăm o insulină cu acuratețe mai mare. Există în dezvoltare și stilouri care merg cu 0,01 unități, deci foarte fidel. De asemenea, există și au fost aprobate pe piața din Statele Unite stilouri de insulină cu memorie, în care în stilou respectiv există un device, un dispozitiv care înregistrează ultima cantitate de insulină care a fost administrată și o transmite către un smartphone. Acestea sunt numite smart pen-uri. Și pot să, în funcție de cantitatea de hidrați de carbon pe care tu introduci în smartphone-ul tău, în telefon, îți poate sugera cam și câte unități de insulină să îți administrezi. Mai mult decât atât, există și în România și există prin Programul Național de Diabet Zaharat, care a fost făcut și cu implicarea asociațiilor de pacienți, pompe de insulină. În acea pompă de insulină există doar insulină rapidă, care este administrată printr-un algoritm la fiecare 5 minute. După un orar pe care este stabilit, noi spunem rată bazală și efectiv noi programăm pompa ca în fiecare oră aceasta poate să dea o rată bazală diferită, de exemplu 0,6 unități, 0,5 și așa mai departe. Și pompa aceasta trebuie să fie atașată de corp permanent și cum stă ea? Această pompă este de, să spunem, cam de dimensiunea a două cutii și jumătate de chibrit. Această pompă, există și pompe care se atașează, se lipesc de corp, însă nu sunt disponibile deocamdată prin Programul Național de Diabet Zaharat. Cine dorește poate să-și cumpere o astfel de pompă din străinătate. Există un device care de obicei se ține în buzunar sau se prinde de cureaua de la pantalon sau există tot felul de cureluțe în care acestea pot să fie ținute sau există cutiuțe cum erau cele ale vechilor telefoane mobile. Deci nu trebuie să fie pe piele astfel încât să poată administra insulina necesară? Nu. Aceea este pompa de tip Omnipod care se atașează direct pe piele. Celelalte sunt sub forma unor cutiuțe și de la nivelul acelui dispozitiv pleacă un firicel și care are vârful inserat sub piele și prin acel firicel, prin acel tub este administrată insulina. Am înțeles. Ce sunt acești plasturi cu senzori și cât de utili sunt ei pentru pacienții cu diabet Zaharat de tip 1? Acei plasturi, cum îi spuneți dumneavoastră, noi numim senzori de glicemie și sunt deosebit de utili, nu doar pentru persoanele cu diabet Zaharat de tip 1, dar și studiile au arătat că sunt extraordinar de utile și pentru persoanele cu diabet Zaharat de tip 2. Aceștia sunt foarte ușor de folosit, da. Avem senzori care se dau și prin Programul Național de Diabet Zaharat, însă aceștia sunt destinate doar persoanelor cu diabet Zaharat de tip 1 și în special copiii beneficiază. Și practic în ce constau acești senzori și ce fac ei? Acest senzor au un fir care intră în țesutul celular subcutanat. Deasupra pielii există, aceștia au diverse dimensiuni, de la dimensiunea unei monede până la dimensiuni un pic mai mari, sunt lipiți efectiv și aceștia, modelele noi, transmit direct către telefoanele acestea inteligente de tip smartphone glicemiile care sunt măsurate din 5 în 5 minute. Astfel încât pacientul este avertizat în cazul în care apare o creștere sau, din potrivă, o scădere. Deci, pe lângă faptul că ne spune o valoare, ne spune și ce se întâmplă. Crește sau scade sau rămâne constantă și ne spune și în ce ritm crește. Sunt niște săgeți, de exemplu o săgeată
Verticală înseamnă că crește într-un ritm de Și 60-90 de miligrame în următoarele 30 de un minute. astfel de senzor pe ce perioadă poate fi utilizat? Sau cât de des trebuie schimbat? Sunt senzori cu utilizare la 6 zile, la 7 zile, la 14 zile, însă românul și în general oamenii sunt foarte inventivi și au învățat tot felul de șmecherii, să le spunem, prin care pot să prelungească durata acestor senzori. Sunt persoane care au prelungit durata unui senzor și până la 30 de zile. Important este să ofere datele reale. Haideți să Real. vorbim puțin dacă în cazul diabetului zaharat de tip 1 tratamentul este pe bază de insulină, în cazul diabetului zaharat de tip 2, aici vorbim de schimbări, așa cum spuneați și dumneavoastră, în primă fază a stilului de viață și aici, în primul rând, haideți să vorbim despre alimentație, pentru că de aici pornesc toate problemele de la kilogramele care se acumulează în plus. Ce e de făcut pentru o persoană care constată că are, să zicem, este supraponderal, n-a ajuns chiar obez și dorește să slăbească? Și aici există o sumedenie de diete pe care sau care sunt regulile de bază ale alimentației sănătoase atunci când vrem să slăbim. Dacă vorbim despre persoane cu diabet zaharat, trebuie să vă spun de la început că nu există o dietă minune sau nu există o dietă pentru diabet zaharat. Toate persoanele cu diabet zaharat, fie că vorbim de tip 1, care au probleme de greutate, de tip 2, care au probleme de greutate, dar și persoane cu diabet zaharat de tip 1, primul lucru în tratamentul diabetului zaharat, vorbim despre dietă, activitate fizică, evitarea stresului și un orar potrivit de somn. Când vorbim despre persoanele cu suprapondere sau obezitate, trebuie în primul și în primul rând făcută, măsurat, determinat acel indice de masă corporal, determinată circumferința abdominală, efectuarea unei analize corporale care să ne spună ce procent de masă grasă are persoana respectivă, ce procent de masă musculară, cum este distribuită grăsimea, unde este mai multă grăsime, la nivelul burții, la nivelul coapselor, la nivelul șoldurilor și așa mai Deci departe. nu e bine să înceapă o cură de slăbire după ureche fără a face întâi, iată, aceste investigații. Bineînțeles, și mai mult decât atât, înainte de orice dietă, trebuie făcute și niște investigații de laborator pentru a vedea dacă acel exces de greutate nu se datorează unei probleme, de exemplu un hipotiroidism, o problemă cu glanda tiroidă sau o problemă cu nivelul de cortizol. Deci niciodată o dietă nu se va începe decât după un examen clinic și după anumite analize și numai după consultarea unui medic de diabet zaharat, nutriție, boli de metabolism sau unui Așa ar fi nutriționist. ideal, dar acum știți și Așa. dumneavoastră că mulți dintre noi încercăm să slăbim, mai ales când vine vara și ținem tot felul de diete și am să profit de dumneavoastră pentru a afla sau a demonta anumite mituri. Și haideți să începem cu pâinea. Trebuie scoasă pâinea din alimentație atunci când vrem să slăbim? Nu, nu. Pâinea este un aliment de bază, însă trebuie să ne alegem o pâine de bună calitate. De obicei trebuie să consumăm pâine neagră sau din aceea de tip Graham și să fim atenți la cantitate. De Păi lumea asemenea, spune că e mai de calitate o pâine albă. De ce nu e sănătoasă o pâine albă? o pâine albă este obținută din făina albă, doar din acel miez al bobului de grâu. Toată coaja în care există acele vitamine, minerale și fibre este îndepărtată. În cadrul pâinei de tip intermediar sau pâine neagră, este folosit întreg bobul, inclusiv acea coajă care dă și culoarea pâinii respective. Și acea pâine este mai bogată în vitamine, minerale și fibre și nu lasă să se absoarbă atât de mult acele glucide și carbohidrați, iar nivelul de glicemie nu va crește atât de mult ca în situația în care am consumat pâine albă. Deci Așadar, pâinea nu pâinea nu este trebuie inclusă. exclusă din Nu. alimentație. Însă trebuie să fim atenți la aceeași masă să nu aducem alte surse de carbohidrați. Adică nu vom mânca la aceeași masă pâine cu cartofi, pâine cu orez, pâine cu paste,
pâine cu fasole boabe sau, de exemplu, cu mazăre. Deci nu în această combinație. Putem să mâncăm 2-3 feliuțe de pâine neagră cu o bucată, să spunem, de piept de pui și o salată. Putem mânca o paletă de cartofi natur cu o bucată de carne și cu salată. Dar nu vom mânca niciodată în combinație pâine cu cartofi, de exemplu. Apropo de combinarea carbohidraților, se spune că nici proteinele nu e bine să le combinăm. Adică nu brânză, ouă, carne la aceeași masă. Părerile sunt împărțite. De obicei, noi suntem foarte atenți și mai nou, nu mai insistăm foarte mult ca lumea să cântărească, să fie obsedată de ceea ce pune în farfurie și vorbim în special despre acea farfurie sănătoasă. Vorbim despre o farfurie mai mică, cu diametru de circa 25 de centimetri, în care în jumătate din farfurie orice persoană ar trebui să pună legume, roșii, castraveți, varză și așa mai departe, un sfert să fie formată din carbohidrați. Și vorbim aici despre cartofi, orez, paste, pâine, de exemplu, iar un sfert să fie proteine, carne, brânză, ouă, de exemplu. Combinate toate? Carne, brânză, ouă? De obicei, câte una, însă sunt persoane, contează să se respecte acel sfert de farfurie, da? Și să nu depășim acel sfert de farfurie. Asta este cel mai important. Este important ceea ce mâncăm, dar este importantă foarte mult și cantitatea. Și 3 mese pe zi obligatoriu sau una ar fi suficientă când vrem să slăbim? Nu, ar fi indicat, ar fi să avem un orar de mese regulat, de obicei 3 mese pe zi, în care accentul cel mai mult să se pună pe un consum mai mare de alimente la micul dejun și prânz și mai puțin la cină. Ultima masă, cina, ar trebui să fie cu cel puțin 2-3 ore înainte de culcare și să mai avem 2 gustări undeva pe la ora 10-10 jumătate, pe la ora 4-4 și jumătate după masă, iar acele gustări pot să fie formate dintr-o porție de fructe. Am înțeles. Sigur că sunt foarte multe de discutat despre o alimentație sănătoasă, dar am încercat doar așa în linii mari să aflăm de la specialiști cam ce ar trebui și care ar fi proporția macronutrienților din farfuria noastră. Mă întreb din nou către doamna Mesaroș, pentru că emisiunea se apropie de final și aș vrea să o întreb despre proiectele Federației. Ce aveți în plan pentru viitor și cum îi sprijiniți pe pacienții cu diabet? În primul rând, aș dori să menționez toate proiectele realizate din 2011 încoace. A fost forumul care l-a predat fundația din 2013, care s-a făcut la Timișoara, pe urmă la Cluj, forumul european. A fost echipa Dia România de fotbal de sală a persoanelor cu diabet, cu care din 2013 până în 2018 am participat la campionatele europene de futsal pentru persoane cu diabet. A fost Carta Albă a Diabetului, care a adunat informații din țară despre problematica persoanelor cu diabet și care a fost lansată în cadrul Parlamentului și cu reprezentanții guvernamentali care au văzut și au primit problematica persoanelor cu diabet pentru a o studia cu soluții și cu tot ce ține de ea. A urmat proiectul SPIC, în care 3 comune din județul Cluj și 3 comune din județul Constanța au fost testate, au fost efectuate acele screening-uri pentru obezitate, pentru diabet, pentru diverse probleme. Și ce s-a constatat? Erau persoane care erau poate în prediabet și nu știau? Da, au fost găsite astfel de persoane, inclusiv persoane gravide, care erau în luna 6 și erau cu o glicată foarte mare. Deci aceste screening-uri ar fi de un real folos pentru a preveni diabetul. Plus că s-a făcut educație persoanelor care au efectuat aceste testări. Și mai avem doar 30 de secunde și am să-l rog pe domnul doctor Daniel Cosma. Numai puțin, dacă îmi dați voie. Cel mai mare proiect acum este campania Viața mea cu hipoglicemie, care s-a derulat, a început în luna ianuarie și se va derula până prin august. O campanie foarte mare, cu un succes și un impact
din punct de vedere a media, foarte... O să revenim și o să discutăm despre acest proiect, poate într-o altă emisiune. Domnule Cosma, se vindecă diabetul zaharat de tip 2? Nu. Diabetul zaharat de tip 2 nu se vindecă, ci poate fi pus în remisiune prin acel stil de viață sănătos, prin scădere ponderală. Și aș mai vrea să mai spun doar atât, să fiți foarte atenți la ce diete urmați, sfaturile cui le urmați, și trebuie să știm că orice dietă nu vine singură. Nu credeți în acele diete minune în care vi se spune că că slăbești 10 kg într-o săptămână. Vă mulțumesc foarte mult pentru toate informațiile și toate precizările pe care le-ați făcut în această emisiune. Vă mai aștept și altă dată. Mulțumim foarte La mult. Revedere, o seară La revedere, frumoasă. O seară frumoasă. Aici se încheie Tableta de Sănătate. Eu sunt Corina Ionuț. Vă mulțumesc pentru că ne urmăriți. Vă doresc toate cele bune și să fiți sănătoși. La revedere!